Salve și bine v-am regăsit la un nou video. Vă rog eu să vă abonați la acest canal, pentru că este un canal foarte bun. Are 817 abonați. Acesta este vorul meu. Acestea două episoade nu o să vi le arăt deoarece este cu muzică. Deoarece sunt pe un live. Când era, aici era pe un live. Așa. 13 ani pe live. Alt live. Ok, hai să mai facem puțin patru. Este foarte bun la Minecraft. Mama, nu știu, am prea mult gol și iron. Ce să fac cu el? Scrie și mie. Dead history. Da, s-a răzbunat. Așa. Nu uitați să vă abonați la el, să-i dați like la episoade. Și nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și share. Și la mine și la el. Vă rog eu frumos. Ce să nu... Așa. Și cam atâta. Vă rog eu, intrați la el, dați un like, un share la clipuri. Și azi va face live de seară. Și atâta. Pa, pa.